Bună ziua, doamna! Încotro mergeți? Bun găsit, dragilor! Astăzi o nouă zi, o altă aventură, cum v-am obișnuit. Suntem la poalele masivului Ceahlău, în Parcul Național Ceahlău. Bună ziua, doamna! Vă spuneam că e o nouă aventură. Sigur va fi o aventură astăzi. Suntem la schitul din Poiana Stănilei, undeva, cred, la 1200 și ceva de metri. N-am putut urca cu mașina, de aia zic că o să fie o aventură astăzi. Din Bicazul Ardelean am intrat spre satul Telec, iar apoi am plătit intrarea în Parcul Național Ceahlău. Am înaintat, o să vedeți și în imagini, vreo 2 km am înaintat, cred, și am hotărât să lăsăm mașina undeva mult mai jos de unde suntem noi acum. Ne arunca când în stânga, când în dreapta. Mașina noastră e cu garda mai joasă. Chiar acum, înainte să ajungem la schit, ne-au ajuns din urmă vreo, cred, 4-5 mașini, dar toate cu garda înaltă, Duster, Mercedes și o Skoda parcă era. De ce au putut trece de porțiunea respectivă? Este o porțiune mai greu accesibilă în condiții de gheață. De unde am lăsat mașina până la schit am făcut în jur de o oră. Continuăm drumul forestier până la izvor, de unde practic o să înceapă traseul inițial pe care ne l-am propus astăzi. Poiana Stănilei, Cabana Dochia, vârful Toaca și retur. Dar vedem cum ajustăm traseul
Și uite așa, ăsta fiind catalogat cel mai scurt și cel mai ușor traseu către vârful Toaca, deoarece de la intrarea în traseu la izvor se face undeva la vreo 2 ore, 2 ore jumate până pe Toaca. Noi cred că o să-l transformăm în cel mai lung traseu. Bună ziua, doamna! Încotro mergeți? Mergeți încolo? Ah, e ok, atunci merg și eu. Da. Da, dragilor, suntem încă pe forestier. Mai avem un pic până la izvor, de unde o să intrăm în traseul marcat spre Cabana Dochia, banda albastră, dacă nu mă înșel. După 2 luni în care n-am mai ieșit pe munte din cauza și la acel virus gripal de care v-am spus în video precedent. Cred că e bună mișcarea asta. Ia să vedem, doamna, unde e. Haideți, doamna. Cum e apa, doamna? Udă, nu? Intrăm în traseu. Banda albastră. Spre Cabana Dochia. O oră și un sfert. Cred că o să facem mai mult. Deja avem vreo 2 ore și ceva de când urcăm. Intrarea în traseu se face din Poiana Stănilelor Mici. Cred că undeva la 1400 de metri și urcăm spre la Pălărie, 1740. Ajungem la șaua la Pălărie, 1745, cred. Op.
Șaua la pălărie. Rezervația Ocolașul Mare, pe care accesul este interzis. Suntem pe porțiunea numită Șgheabul lui Vodă. Ne îndreptăm spre următura Piciorul Șchiop, 1770 de metri, cred. Undeva acolo sus. Acolo trebuie să fie următura Piciorul Șchiop. Iar aici peretele Stănile. Este rezervația Ocolașul Mare, zonă protejată. Iar aici am ajuns în curmătura Piciorul Șchiop, 1770 de metri. Aici avem și o bifurcație de trasee. O să continuăm pe Triunghi Roșu, Cruce Roșie, mă scuzați, în jur de 40 de minute de Cabana Dochea. Dar se poate merge tot pe Cruce Roșie, un traseu care este închis iarna, stațiunea Durău, strada Duruitoare. Undeva pe acolo se văd ceva urme. Asta înseamnă că nu toată lumea ține cont de aceste atenționări. Știu că este o porțiune periculoasă, chiar aproape de cascada Duruitoarea. De aia pe timp de iarnă este închis. Cum e, doamna? E ok. Continuăm? Continuăm spre Cabana Dochea. Nu cred că mai ajungem azi la Toaca. Cred că o să ne oprim la Cabana la Dochea, să mâncăm o ciorbă. Se simte 2 luni fără activitate pe munte, e greu.
Am ajuns la o troiță, unde este și o bifurcație de trasee. În stânga se merge spre Mănăstirea Ștefan cel Mare sau Mănăstirea Ceahlău, cum mai este cunoscută. Noi o să continuăm traseul cu Cruce Roșie spre Cabana Dochea. Tot pe Cruce Roșie ne apropiem în sfârșit de Cabana Dochea. O să rămânem, cred, aici la o ciorbă. Nu o să mai urcăm la vârful Toaca. Încolo e traseul spre vârful Toaca. Dincolo venim noi, dinspre Bicazul Ardelean, Poiana Stănile. Pe fundal, vârful Ocolașul Mare, 1907, cred, metri. Iar aici, Cabana Dochea.
Am plecat de la Cabana Dochia, unde am servit un pic masa. Am urcat un pic pe Dungă Roșie spre vârful Toaca, dar ne-am oprit la vârful Espezi. Nu mai este timp să ajungem și pe Toaca și să ne întoarcem. Adică timp ar fi, dar nu avem frontalele la noi și nu vrem să riscăm să ne prindă noaptea. Suntem pe marcaj Cruce Roșie. Mergem de la Cabana Dochia spre curmătura Piciorul Șchiop. Iar de acolo schimbăm marcajul pe bandă albastră pe la Jgheabul Vodă, la Pălărie, Poiana Stănilele Mici, Schitul Stănile, apoi la mașină. Mai avem drum lung. Aici, vara, se merge prin Jnepeniș, după cum vedeți. Acum noi suntem deasupra Jneapănului, deci vă dați seama că zăpada are undeva la un metru și ceva acolo pe fundal, vârful Toaca, unde astăzi nu am mai ajuns, dar nu este nicio problemă. E bine că am făcut mișcare, asta contează cel mai mult, mișcarea. După 2 luni de zile ne cam dor un pic picioarele. Suntem la Piatra Lăcrimată. Această piatră din fața noastră. Like, share, subscribe. Am ajuns la următura Piciorul Șchiop. Crucea Roșie. Continuă spre Cascada Duruitoarea, stațiunea Durău. Noi continuăm pe Dunga Albastră, spre cazul Ardilean. Mai avem treabă. După ce o să trecem de Jgheabul Vodă, la Pălărie o să ne punem gheruțele. Sunt 2 trasee pe aici. Ăsta care am coborât eu nu e chiar așa abrupt. Pe unde a coborât doamna e un pic mai abrupt.
De-aia am zis că din curmătura la pălărie sau șaua la pălărie o să ne punem colțărei mai jos, o să fie gheață. Mai avem un pic până la izvor. De acolo ținem forestierul până la schitul Stănile și de acolo încă vreo 3-4 km până unde am lăsat mașina. Am ajuns și la schitul Stănile, cam după o oră. De acolo coborâm. Mai avem încă vreo 4 km
de drum forestier. Cam ăsta e drumul care nu ne-a lăsat să urcăm. Mai avem un pic și ajungem la Bourie. Așa am înțeles că se cheamă acolo unde am lăsat mașina. E gheață și acum încă avem gheruțele în picioare. Cam asta e. Nu ne-a ieșit socoteala de acasă. Doream să ajungem până pe vârful Toaca astăzi. Nu a fost să fie. Dar mișcarea face bine. Ne dor un pic picioarele. O să vedem mâine cum ne simțim. Dacă o dăm pe aspirină sau ceva. Important e că ne-am revenit. Am trecut de virusul ăla gripal. Cred că și datorită lui ne-am lăsat de fumat. Avem aproape 2 luni de când nu mai fumăm. Money. Strângem bani Money. pentru Everest Base Camp. Money. Știți că v-am spus din episodul trecut. Ana, ea e cu expediția la Everest Base Camp. Nu știu când va fi, dacă va fi. Dacă v-a plăcut acest video, vă rugăm să dați un like, un share, să vadă mai multă lume pe ce coclauri umblăm noi. Și o abonare, cei care nu ați dat. Cred că ne apropiem de la Bourie, unde am lăsat mașina. Da. Noi vă mulțumim încă o dată și vă așteptăm cu drag și la următoarele noastre aventuri pe vârful Carpatinii. Vă dorim multă sănătate, că e mai bună decât toate, și să ne auzim cu bine. Bye bye! Pa, pa!